foarte, foarte, foarte talentată. Dar înainte de asta, vreau să-i mulțumesc mult lui Liviu Todorescu, Ionuț Marius Vasilache, Cristi Ionuț, Cădălin. Sper că nu uita pe nimeni. Mulțumesc că rog, nu puteam să fac piesa asta în Pingena. Da, și ca tine vrem să fim! Și ea este Andreea. O voce foarte, foarte, foarte bună. Și cu siguranță va avea un viitor strălucit în muzică. Ce faci, Andreea? Și acum hai să o aplaudăm, hai să o susținem. Și să fim bine, nu? Că e ziua mea. Ce fac, îți spun că